happening, Sheila? România a suferit daune enorme, financiare, investiționale și de imagine, ca urmare a loviturii de stat din 36 iulie. Convingerea mea este că cei care au organizat această lovitură de stat, eșuată prin referendumul de ieri, trebuie să răspundă în fața instituțiilor statului. Care societatea românească o mai poate suporta? O altă concluzie a acestui referendum este aceea că în societatea românească s-a creat o falie uriașă. O falie care devine principalul risc pentru națiunea română. Din acest motiv, obiectivul major al activității mele până la încheierea mandatului este diminuarea și, dacă va fi posibil, eliminarea acestei falii. Nu te duci așa cu tine. Doresc o zi bună!